tu care și el. Practic te-ai făcut singur țigan? Nu, el e țigan pentru că face și fac și eu. Aha. Dar de unde știi că nu l-a făcut el primul? Ah, serios? Pentru că eu sunt ăla care a fost hărțuit în early și a trebuit să-și facă. Asta nu zice nimica. Nu, pentru că chiar aveam nevoie de mai repede de niște unități care să mă ajute contra turnurilor, ele să distrug cât mai repede. Nu prea are armata, trebuie să... Ah, țigan cu voidere, ui. Nu știu, ăsta e genul ăla de îl bați repede să nu mai bați de un țigan cu voidere. Cu voidere-urile s-o ocup. Da.